Bună, numele meu este Cosmina Baniaș, sunt tehnician și trainer de unghii, iar astăzi continuăm cu o nouă lecție din cadrul cursului Manicură cu gel. În episodul de astăzi, întreținerea gelului pas cu pas, vă voi prezenta tehnica fără pilire. Rămâneți alături de noi și vă promit că o să învățați o grămadă de lucruri folositoare și în plus avem o surpriză pentru voi. Începem prin a îndepărta materialul. Turațiile vor fi la 30 sau 35 de mii. Începem pe la 1/3 din unghie. Întoarcem degetul. Pentru că în zona de lângă cuticulă nu avem foarte mult material, o să venim cu pila manuală. Folosim o pilă long lasting 100x150 cu mișcări de jos în sus pe diagonală. Încep să pilesc materialul vechi. Merg cu partea rotunjită în zona de cuticulă. Nu apăs foarte tare pentru că în această zonă nu am foarte mult material. Cu o periuță îndepărtez praful. Am terminat de îndepărtat materialul. În această etapă putem stabili cu clienta lungimea pe care ea o dorește. O să scurtăm cam jumătate din lungime. Cum facem asta? Ținem pila la 45 de grade și facem mișcări dute-vino dintr-un capăt în celălalt. Cam așa trebuie să arate, să se unească unghia naturală cu pila. Tragem ușor de falt și pilim din punctul de creștere până în vârf, unind și să obținem o unghie ovală. Încercăm să pilim până nu mai avem ochii. Pentru a verifica dacă am pilit corect, întoarcem mâna clientei și o privim la fel cum vede ea. Bun, este în regulă. În caz că nu este ok, venim cu pila pe zonele unde ni se pare că nu e drept sau avem mici muchii. Pilim ușor pe dedesubt. Cam atât momentan la partea cu forma. Apoi împingem cuticula, pentru asta avem nevoie de un pusher. Acesta este cu Pio Pro 50. Și acum cu partea mai micuță începem să împingem cuticula dintr-un sinus, mergând pe mijloc, în celălalt sinus și apoi mergem în direcția opusă, până când simțim că nu mai este cuticulă pe sub. Când simțim că este liber și nu mai avem țesut lipit, putem începe să desprindem și mai bine cu un bit. Bitul meu este o freză diamantată 283 și la turații de 14.000
începem să desprindem din centrul unghiei înspre stânga, puțin pe diagonală. Întotdeauna vârful este în partea opusă și cu mișcări mici din aproape în aproape. Se merge și pe falduri. Desprăfuiesc. Mai vin încă o dată pentru a mă asigura că am pilit tot. Ok. Schimbăm sensul de rotație. La fel dinspre mijloc înspre dreapta de data asta. Și cu mișcări scurte încerc să pilesc și ce este pe faldă. Desprăfuiesc. Pentru a-mi crea un buzunăraș am să folosesc un bit de granulație galbenă, o freză diamantată 23. La fel, cu turații de 14.000 voi începe din centru și merg în stânga. Freza îmi merge mai mult în piele. La fel pot merge și pe falduri. Schimb sensul de rotație. Ok, apăs în piele. Din aproape în aproape. Merg doar în jos, nu merg deloc în sus. Cu o forfecuță Pro 18 încep să tai cuticula. Tragem ușor de fald, prindem cu vârful ei și începem să tăiem din aproape în aproape. Încercăm să avem măcar 12 tăieturi. Se poate până la 14-16, depinde de cât de lată este unghiuța. Prima dată merg cu vârful pe dedesubt, mă asigur că nu am niciun țesut lipit și apoi la lama de sus apăs. Pot veni ușor cu bufferul să-mi finizez puțin suprafața. Pregătim unghia cu aceste două soluții de pregătire, Nail Prep și Bonder. Nail Prep-ul ajută la eliminarea apei din unghie. Nail Prep-ul se poate aplica pe toată suprafața unghiei, putem atinge și țesuturile înconjurătoare, nu e niciun fel de problemă. Se usucă instant la aer, iar Nail Bonderul se aplică doar pe unghia naturală, încercând să nu atingem absolut deloc cuticula. Punem o cantitate foarte mică, îndepărtăm de pe pensulă pe gura sticlei și mergem ușor din stânga în dreapta, fără să atingem cuticula, doar pe unghia naturală. Nail Bonderul se usucă în 60 de secunde la aer. Pentru a ne asigura de o aderență foarte bună, ca și primul strat, putem aplica Gum Base, Base Gel sau una din bazele voastre preferate, Rubber sau Strong Base. Eu o să folosesc Gum Base. Aplic o cantitate foarte mică pe unghia naturală și apoi, cu pensula de gel, împingem baza în urmele lăsate de pilă în unghia naturală. Punem în lampă pentru 30 de secunde. A venit și momentul concursului în care poți câștiga un premiu surpriză. Pentru asta trebuie să ne lași un comentariu în care să ne spui care este gelul tău preferat atunci când realizezi manicura în tehnica fără pilire. Apreciază acest videoclip și nu uita să te abonezi la canalul nostru de YouTube.
Persoana câștigătoare va fi anunțată peste o săptămână și, atenție, comentariile multiple nu vor fi validate. Pentru întreținerea cu pilire minimă sau fără pilire, avem nevoie de geluri autonivelante. Eu astăzi o să folosesc Builder Cover Gel Easy Fill nuanța Skin. Următorul pas, după ce am aplicat baza pentru aderență, este să aplic un strat de alunecare pe toată suprafața unghiei. Stratul este mediu. Încercăm să nu atingem cuticula. După stratul de alunecare, luăm o cantitate mică de material, o punem în apropierea cuticulei și cu mișcări circulare încălzim materialul. Împingem ușor înspre cuticulă și apoi îl tragem înapoi, pentru a nu rămâne foarte mult material în zona superioară. Tragem materialul spre vârf. Și cam în zona bordului liber încercăm să nu avem foarte mult material. Cu o pensulă 5x0 începem să uniformizăm unghiuța. Pentru crearea apexului este nevoie să întoarcem unghiuța și cu pensula 5x0 tragem materialul din vârf înspre centru. Întoarcem înapoi. Ne asigurăm că materialul s-a distribuit uniform și avem un apex de 50%. Introducem în lampă pentru 60 de secunde. După polimerizare, degresez unghia, folosesc o dischetă îmbibată în cleaner de la cuticulă înspre vârf, trag, fără să mă întorc înapoi cu aceeași parte folosită. Fac acest lucru pentru a nu introduce stratul de dispersie în cuticulă, pentru că în timp creează alergii. În această etapă puteți aplica culoarea, realiza designul sau pur și simplu, dacă clientei îi place culoarea, puteți aplica top coat, mat sau lucios în funcție de preferințe. Pentru că avem o nuanță a unghiei foarte naturală, am ales să realizez un degradé dintr-un pigment neon combinat cu Maximum White. Pentru a realiza designul, o să punem o cantitate destul de mică de gel. Maximum White este gelul pentru French, dar eu am să-l folosesc pentru a-mi crea un roz. O să iau o cantitate destul de mică, puțin pe vârf, să-l introduc aici și îl amestec. Le amestec până se omogenizează în funcție de intensitatea dorită. Puteți să mai adăugați pigment. În gelul Maximum White puteți adăuga orice nuanță de pigment. Pentru a realiza degradeul avem nevoie de un burețel pentru nail art. Luăm o cantitate mică, îl aplicăm pe burețel până intră în el. Apoi o să-l tapotez ușor pe mânușa mea, după care încep să realizez degradeul. Apăs foarte ușor și merg stânga-dreapta. Apăs mai mult cu partea unde am materialul și partea uscată este pe... Cam așa arată în prima aplicare. Introducem în lampă pentru 30 de secunde.
Cu prima tură de material puteți realiza degradeul la toate cele 5 unghii. Pentru tura a doua, veniți încă o dată cu material, la fel tapătăm pe mânușă și apoi venim încă o dată peste. Insistăm mai mult în zona vârfului de data asta. Și cam așa arată degradeul nostru. Introducem în lampă pentru 60 de secunde. După polimerizare, aplicăm top coat după preferințe. Eu o să aplic top coat lucios. Time to shine. Aplicăm un strat de alunecare, la fel ca și la bază. Apoi venim cu un strat mai gros pentru realizarea bricului. Întoarcem mâna clientei. O ținem mâna întoarsă pentru 5 secunde. Întoarcem, verificăm. Dacă vedem urme, putem veni cu pensul la 5/0 și corectăm acolo unde este nevoie. Înainte de polimerizare, întoarcem mâna pentru încă 5 secunde, apoi introducem în lampă 60 de secunde. Ca și ultim pas, o să pilesc pe dedesubt cu o pilă 100x180, pentru că este subțire și mi intră foarte ușor pe lângă falduri. Acest pas este pentru finisarea unghiei în cazul în care am atins cu culoare sau cu top. Îți mulțumesc că ai rămas cu mine până la final, sunt curioasă cum ți s-a părut acest episod. Nu uita să activezi notificările pentru a afla când apare următorul episod.